Jocurile olimpice de iarnă reprezintă un eveniment sportiv care, asemenea Jocurilor olimpice de vară, se desfășoară odată la 4 ani. Primele competiții au avut loc în anul 1924 în Franța și până în prezent au fost organizate 24 de ediții, ultima având loc la Beijing în anul 2022. Într-un clasament general pe medalii al tuturor timpurilor, pe locul 1 se află Norvegia, scandinavii reușind în total să cucerească 368 de medalii. Pe locul 2 se află SUA cu un total de 305 medalii câștigate și pe locul 3 se află Germania, ai cărei reprezentanți au obținut de-a lungul istoriei 240 de medalii. Până în 1992, Jocurile de iarnă s-au desfășurat simultan cu Jocurile olimpice de vară. Din anul 1994 însă, ele au loc tot la 4 ani, dar decalate cu 2 ani în față. Și România a avut reprezentanții ei la aproape toate edițiile, cu excepția primelor 2, și a crezut în șansa ei de fiecare dată. Până în acest moment, singurii români care au izbutit să ia medaliile la Jocurile olimpice de iarnă au fost Ion Panțuru și Nicolae Neagoe, reușind să câștige medalia de bronz la proba de bob 2 persoane în anul 1968 la Olimpiada de iarnă de la Grenoble. Vă invit în episodul de astăzi să îi cunoaștem mai bine pe singurii sportivi români care s-au întors cu fruntea sus de la o competiție olimpică de iarnă. Ion Panțuru s-a născut pe 11 septembrie 1934 la Comarnic, în județul Prahova, într-o familie modestă. Pe tatăl său îl chema tot Ion, iar pe mama sa Filoftea. De mic i-a plăcut sportul, dar nu a fost de prima dată pilot de bob. A început sportul de performanță cu fotbalul. A fost portar la Carpați Sinaia în Liga a 3-a și a 2-a și a reușit chiar să îl țină rezervă pe viitorul portar al Stelei și al Naționalei, Gheorghe Gornea, mărturisește Dumitru Focșăneanu, cel care a fost coleg cu el în acea perioadă. În anul 1959, pe când avea 24 de ani, s-a urcat pentru prima dată într-un bob și a coborât pe pârtea din Poiana Brașov. A câștigat primul trofeu la Cupa Mondială a Tineretului în anul 1963, alături de Gheorghe Maftei la bob pe echipe 2 persoane. Pe plan internațional debutează la competiția de la Innsbruck, în Austria, în anul 1964. A concurat timp de peste 17 ani în toate competițiile organizate, fiind prezent la 4 ediții consecutive ale Jocurilor Olimpice în anul 1964, 1968, 1972 și 1976. Despre divacia și tenacitatea sa în cele ale pilotajului își aduce aminte cu zâmbetul pe buze Dumitru Focșăneanu, cel care a avut onoarea să facă echipă cu el în mai multe competiții. Citez: "Îmi aduc aminte că la Ignis, undeva pe lângă Innsbruck, în Austria, am luat startul la 4 dimineața. Așa se făcea atunci, pentru că nu exista gheață artificială. Trebuia să concurăm noaptea. Și așa aveam dificultăți. Țin minte că gheața se topise, iar într-un loc era crater mare. Nu știu ce a făcut atunci domnul Nuțu Panțuru, că pur și simplu am zburat peste acea porțiune", mărturisea colegul său mai de mult la o apariție TV. Așa cum spuneam, în Franța, la Grenoble, în anul 1968, a cucerit prima și singura medalie a României, cea de bronz, împreună cu frânarul Nicolae Neagoe. Citez: "Locul 3 de la Grenoble a fost de fapt locul 2. Locul 1 a fost la egalitate cu locul 2, dar regulamentul a spus că suntem pe locul 3. Am avut al doilea timp de fapt", povestea peste ani sportivul medaliat cu bronz. Și într-adevăr, pe prima treaptă a podiumului a fost echipa din Italia, formată din Luciano De Paolis și Eugenio Monti, terminând cursa într-un timp de 4 minute 41 de secunde și 540 de sutimi. Pe a doua treaptă s-a clasat echipa din Germania, formată din Horst Flot și Pepi Bader cu același timp, dar criteriul de departajare s-a făcut la proba de individual, unde au avut timpi mai slabi decât italienii.
Românii noștri au completat podiumul terminând cursa în 4 minute 44 de secunde și 460 de sutimi, practic la o distanță foarte mică de doar câteva sutimi de aceștia. După 4 ani, Panțuru a mai făcut parte și din echipa de 4 persoane a României care s-a clasat pe locul 10 la Jocurile Olimpice de la Sapporo în anul 1972. La campionatele europene a luat de 2 ori aurul, de 4 ori argintul și odată bronzul cu echipa de bob 4 persoane și 2 persoane. Ion Panțuru a mai adăugat în palmares și o medalie de argint, dar și una de bronz la campionatele mondiale din 1969 și 1973, ce au avut loc la Lake Placid. Bronzul din anul 1973 a fost ultimul câștigat, dar de asemenea și ultima competiție la care a participat. Se retrage din activitatea sportivă în anul 1974, ca mai apoi urmând să devină antrenor și să formeze mai multe generații valoroase ale bobului românesc. A fost declarat maestru emerit al sportului pentru întreaga carieră, primind medalia națională pentru merit clasa a doua și a fost numit cetățean de onoare în 3 orașe de pe Valea Prahovei, Comarnic, Sinaia și Bușteni. Viața lui Nicolae Panțuru ar putea fi caracterizată de cuvântul voință. În acele vremuri în care posibilitățile materiale nu erau foarte mari, el a muncit enorm pentru a dezvolta un sport relativ nou și necunoscut în România. Privește cu mândrie în urmă și simte că a avut realizări mari în viață. Citez: am făcut ceva pentru România, pentru bobul românesc. Mă bucur că am dus steagul țării mele la 4 ediții ale Jocurilor Olimpice. Bobul este un sport dur. Nu am făcut țara de râs. Salutați tineretul și îndrumați-l spre sporturile de iarnă. Din păcate, România a stat prost dintotdeauna la capitolul dotări și condiții sportive și continuă să stea prost și în ziua de astăzi. Aceasta era și o dorință arzătoare a sa, să avem condiții de pregătire în țară. A încercat să facă tot ce a stat în putință, căutând să stea de vorbă inclusiv cu președintele Nicolae Ceaușescu, însă a rămas o dorință arzătoare a sa de a ne putea dezvolta pe plan sportiv. În ultimii ani ai vieții lui, având mai multe probleme de sănătate, se stinge din viață în anul 2016 la vârsta de 81 de ani la Ploiești. În ceea ce îl privește pe frânarul Nicolae Neagoe, acesta s-a născut pe 2 august 1941 la Sinaia, în județul Prahova, și a început sportul la numai 13 ani. Asemenea colegului său de performanță, Ion Panțuru, predestinat parcă, s-a apucat mai întâi de fotbal, pentru ca mai apoi să practice luptele greco-romane. De bob s-a apucat la 20 de ani, fiind legitimat la Clubul Carpați din Sinaia, îndrumat de nimeni altul decât colegul său medaliat cu bronz la Olimpiada de iarnă de la Grenoble. A avut o carieră frumoasă. Pe lângă vestita medalie obținută, Neagoe a mai obținut la europene alte 3 medalii de argint, una de bronz, dar și una de aur, aproape toate câștigate cu echipa de 4 persoane. În anul 1969, la campionatul european de la Cervinia, a urcat pe treapta a doua a podiumului tot alături de Panțuru. El nu a avut însă o carieră sportivă de lungă durată și după 1971 se retrage din activitate. Primește și el medalia Meritul Emerit Sportiv clasa 1 în anul 1967, medalia națională pentru merit clasa a 3 în anul 2000 și devine cetățean de onoare al comunei Sinaia în anul 2004. Și a trăit ultimii ani ai vieții la Brebuj, în județul Prahova, aproape de localitatea unde s-a născut. A avut probleme mari de sănătate. Suferind de diabet, doctorii au fost nevoiți să-i amputeze laba piciorului drept în anul 2015. Pentru tot restul vieții a fost nevoit să se deplaseze într-un cărucior cu rotile pentru că suferea și de semipareză. Își mărturisește necazul prin care trece după ce i s-a făcut un reportaj câțiva ani mai târziu. Citez: în iunie mi-au tăiat laba piciorului. Au vrut să mi-l taie de tot. Până la urmă m-au lăsat doar fără laba de la dreptul. Am o proteză, dar nu prea mai e bună.
Una nouă m-ar costa 4200 de lei și nu am de unde să-i scot, dezvăluia trist Neagoe. Moare pe 29 aprilie 2023 la vârsta de 81 de ani și nu mai apucă să îi se îndeplinească dorința. El spunea că nu vrea să plece de pe lumea aceasta până când nu va vedea cu ochii lui că se va redeschide iarăși pârtia de bob de la Sinaia, care până să se închidă era singura din țară. Prietenia dintre cei doi medaliați cu bronz la Grenoble în anul 1968 a rămas închegată și peste ani, Nicolae Neagoe având un respect imens pentru camaradul său de performanță Ion Panțuru. Citez: "Suntem doi, dar el a fost și rămâne cel mai mare pilot de bob din România. Amândoi eram fotbaliști la Carpați Sinaia. El portar titular la echipa mare, iar eu la juniori în linia de apărare. El m-a vrăjit să formăm un echipaj de bob pentru că am fost mult mai bun în acest sport decât în fotbal și în luptele greco-romane. El avea vechime în bob, a participat la Olimpiada de la Innsbruck 1964 împreună cu Gheorghe Maftei și tot cu Maftei câștigase Cupa Mondială de Tineret. Acest el a fost Ion Panțuru, împreună cu care am deschis o nouă eră a bobului românesc", a scris Nicolae Neagoe la moartea colegului său, survenită pe 17 ianuarie 2016. O poveste impresionantă de muncă, seriozitate și sacrificiu. Prietenia dintre ei a stat la baza succesului, fiind cea care i-a ajutat să treacă cu bine peste toate obstacolele și momentele delicate pe care le-au întâlnit. Dar pe lângă aceasta, sunt sigur că foarte mulți dintre români nu au auzit niciodată de ei, iar acesta este un bun prilej să o facă. Tu ai auzit de Ion Panțuru și Nicolae Neagoe? Scrie în comentarii.